gata, goală. Ce-ai? Ia uitați cozonacii. Îi băgăm la cuptor. Și o să în curând o să facem pe al meu. Al meu e al treilea. Primul a fost al lui tataia. Al doilea al lui mamaia. Al treilea al meu și al patrulea al lui Cătă. Sunt Cătă e fratele lui tatăl meu. Oh. Dacă nu știați. Cozonacul tău îl mănânc eu, zi acolo. Nu. Tu îl mănânci pe al tău, nu pe al meu. Eu iau acasă, zi, mami. Eu îl iau acasă. Gust mai întâi din el și după aia îl iau acasă. Pa. Vrei să faci ouăle azi? Se face joia sau sâmbătă. Nu, joia se face. Sau sâmbătă, Păi dacă nu, n-ai a timp. zis la televizor. Că acum vinerea mare. Și nu se vopsesc ouă, nu se coase, nu se spală, Da. nu se tunde. Nu, nimica. Dar tati trebuie să se tundă, cred. Păi nu e bine. Dar de ce n-ai voie să faci nimic? Trebuie să stai Da? de joia mare. Păi stau și mâncăm, na. Ce mâncăm? Tort. Hai să așezăm. De la mulți ani. Să așezăm tăvile. Așezăm tăvile. Da. Ce facem acum? Uite așa, facem așa. Asta o să fie al meu. Și asta e al lui Cătă. Mama, eu vreau în tava asta. Da, mama. Că e mai curată. Băi, fii atent. Da, lasă-mă, ce mai vrei? Băi, fii atent aici la mine, ascultă-mă. S-a burit cuptorul. Doi. Sara sunt toate curate, mama, dar astea s-au ars la... Ruginit. La... Dar ce s-au întâmplat? S-au ruginit? Nu-i nici ruginite, așa s-au făcut ele din cauza la cuptor, să le-am băgat așa în cot, da? Dar uite, mama e așa. Da, zi, tata, zi. Uite, aici avem 2 cozoroși, da? Da? Și mai facem acolo 2, câți cozoroși? 4. 4. Bun. Unul e al meu și Așa. al lui mamaia. Adică noi suntem mâncăm mai puțin. Unul e al tău, Așa. 2, da? Unul al lui Cătălin și unul... Și eu nu luăm nimeni, că doar 4 sunt. Uite, Uite, unul la 1, parte, 2, mamaia și ea. ce, unde faci? Da, mă, Ce împart? Am uitat, bă, unul al lui mamaia, unul al meu, unul al tău și unul al lui Cătălin. 4. Da. Păi da. Și din al meu mănâncă toată familia mea. Mama, tata și atât. Da. Eu, hai să mai mâncăm ciocolată. Eu nu mai pot să mă urc pe scaun. Nu dai la nimeni, nu? Nu, le dau și lor dacă vor. Nu mai știu să mă urc pe scaun, doamne. Mama, ce faci aici? Deci căptușesc. De ce? Pe așa trebuie. Să scoate, Să nu se lipească. să lipească și când aia, doar că Și când facem cozonacul? acum. Acum facem cozonacul meu. Uite să scrie aici Sara cu asta. Da, cu ce? Dă-mi.